Ai mâncat? Ei, eu cred că... Ce faci? Hello? Te speli? Ești foarte murdară? Cum ai ajuns tu la noi? Știi ce oră ești? Că e foarte târziu? Este foarte târziu. Să începem să mișunăm? Eu zic să stai acolo în cutie, te rog insistent. Ce, mămică? Ești mic? De asta plângi? Ești mic, da. Ești un puișor. O jucărie de pluș? Ce bași ție acolo? Cu păduricăm, cu păduricăm? Ce să zic? Hai, oprește.